Alo, bună seara! Bună seara! Am înțeles că vă interesează o ofertă pentru Republica Dominicană? Da, mă interesează. Mă ocup cu transport de marfă în oraș și aș dori să fac o excursie în Republica Dominicană. Așa. Cu o familie și cu niște angajate, niște studenți care sunt angajate în perioada de probă la facultate. Câte camere ați dori? 2 camere, plec cu un coleg de-a meu cu soția lui și încă 3 camere. 3 camere, da? Deci, da, dumneavoastră cu cine mergeți? Eu merg cu soția, un prieten de meu cu soția și încă 3 fete singurele, care sunt pentru companii, pentru sex, pentru... Da, să ne mai distrăm și noi un pic. Stați un pic că n-am înțeles, dacă mai puteți repeta. Deci, dumneavoastră vreți 2 camere, ați zis, nu? Da, 2 camere, cât cu prieten cu soția, plus încă o cameră cu mai au niște studente. Da, sunt cu un prieten de-a meu care este cu mine. Da? Poți vorbea și el dacă dorește să-l aveți pe el pe telefon. Și vreau pentru studentele care le-am angajat în perioada de angajatele noastre într-o încăpere mai separată, mai distanțată de hotel. Mai merg fete cu dumneavoastră. Păi nu vreți să stați? Adică să stați, să vă dăm 2 apartamente? Adică să... Nu, ne dați 2 apartamente, suntem 2 familii, dar la studente ne dați separat. Uite, îl dau și prietenul meu cu familia care merge cu mine. Așa. Alo, bună seara! Bună seara, da. Sunt prietenul pe celui care l-a sunat acum, Sergio, așa dacă v-ați înțeles, l-ați înțeles ce vrea el, deci noi mergem cu, putem vorbi așa, nu ne aude nimeni, da? Nu ne aude nimeni. Eu sunt de agenție, mie îmi spuneți exact... De la agenții, domnule, eu știu că agențiile au un sistem foarte secretos și foarte personal. Deci noi mergem cu familiile noastre, noi vrem să luăm 2 apartamente, familii, dar noi nu o să ne săturăm de femei, suntem sătui acasă, din nevestii. Deci astea noi le avem acolo, nu vrem să le avem pe cap și acolo în concediu. Concediu înseamnă concediu, adică înseamnă ceva schimb de aer, schimb de localitate. Angajatele noastre o să vină cu noi, dar vor fi casate separate. Nevestele nu o să știe. Noi în timpul liber o să trimitem nevestele la plajă, la soare, la terasă și iar noi o să avem grijă de ele. O leacă de... înțelegeți, da? Da. Da. Adică, domnule, faci o fată bună, o faptă bună, o treabă, nu? Și asta se poate să rezolvăm problema. Bun, vreți să fie în avion cu dumneavoastră, fetele? Fetele să fie în avion cu noi? Nu, separat, dacă e posibil, da. La business class sau la economic? Nu, la business și la economic, domnule, economic, nu-s numai de acolo, să fie numai de descărcat, de tragem și noi cardeal acolo în timpul liber ca să nu ne plictisem. Deci fetele merg cu dumneavoastră în calitate de ce? Pentru ce? Fetele merg în calitate de buleală, adică în calitate de descărcare și de reconectare de la stresul familiar care îl avem acolo în zona. Deci pentru ce merg fetele? Pentru sex, mai pe românește. Noi suntem din Văscăuț. Deci doriți să fie în avion cu dumneavoastră, dar separat, adică dumneavoastră la business? Nu, noi suntem la business și la economic, da, dar mai economice, nu trebuie cheltuială mare. Pentru fete doriți încă o cameră, nu? Pentru fete, nu, dorim o cameră, ar fi bine 2 sau dacă intră, puteți face o reducere cu 2 camere separat, nu trebuie neapărat să văd prietenul meu cum face așa sau invers sau mai schimbăm eventual, dar nu trebuie să ne inspirăm unul de la altul. Poate fiecare are ceva nou Am înțeles, deci nu vreți să copiați, cum s-ar spune. Nu, exact, nu vrem să copiem, deci asta vrem să fiecare ceva nou pentru ea. Numai că e cam complicat. Dar cum o să faceți atunci, nu știu, să mă gândesc eu la o soluție cu soțiile, adică în timpul zilei nu mergeți cu ele, nu, sau... Nu, în timpul zilei, deci mergem cu soțiile, deci noi li servim dimineața, li servim cafeaua, ochiurile și inclus micul dejun. La amiază când doar? La amiază, deci ele vor să se relaxeze, o să le sugerăm că să se relaxeze, că au nevoie de așa ceva, după care noi o să avem grijă de altele, adică noi o să plecăm, să ne plimbăm și puțin, că avem de discutat treburi. Întrebări. Firme, contracte și alte, trebuie combinăm plăcutul cu utilul, trebuie să le lăsăm puțin și singuri, vor fi mulțumite, să nu le stresăm, poate cine știe ce au și el în gând. Deci asta este. Și noi o să ne bucurăm și noi de valurile mării și de... Am înțeles, da. Numai că ați putea, de exemplu, vă
sugerez că diferența de fus orar este mare, de vreo 7 ore. Adică la ora 7 seara, deja cred că 7, 8, 9, 10 seara, ora de acolo, ora locală de acolo, soțiile noastre vor fi destul de obosite, așa încât... Noi să ne pregătim, avem și toate materialele necesare pentru a nu simți această schimbare de fus orar. Sperăm că o să fie un concediu plăcut pentru toată lumea. Așa? Deci noi suntem oamenii care vrem să fie toată lumea mulțumită. Rogăm și firma. Da, și firma. Deci ne interesează dacă firma asta dumneavoastră este deosebită, eficientă și noi o să ne simțim bine, o să o folosim nu numai în fiecare an, ci de 2-3 pe an chiar, dacă înțelegem. Și sper că dacă o luăm de mai multe ori pe an, poate ne faceți chiar reduceri Poate la înțelegerii, să vedem pe cât de des și câte reduceri puteți face. Atunci vă fac eu o ofertă cu reducere. Deci 3 camere, eventual un apartament pentru fete, un apartament cu 2 camere. Deci, auziți, vă rugăm, sper că totul ce am discutat și ce o să mai discutăm, deci noi vrem să fie discreție maximă. Nu apare pe societate, deci vă rog frumos să nu fie chestiile astea. Sper să nu avem probleme, nu? Sigur, stați liniștit. Nu a ascultat nimeni, n-a auzit discreție maximă, nu vrem să avem probleme. Facturi separate acolo, sper că asta nu trebuie să vă mai spun, că știți, să vă dați seama, sunteți oameni trecuți prin viață, prin lume, prin firme și nu trebuie să vă învățăm cum trebuie să faceți acolo, să nu vină factura pe 2 hoteluri, 2 firme, 2 vili, 2 alea. Una și totalul acolo, în total, nu 2. Vreți ca să nu se afle cine a mers, cum și așa mai departe? Nu, sigur că da, bineînțeles. Bine, atunci eu vă fac oferta. Da. Și vă trimit, vă dau adresa mea de mail. Daniel, sunt Buzdugan de la Radio Zuz și a fost o farsă! Cine a mai auzit acum? Păi toată țara! Băi, omule, dar nu-ți dai seama, băi, dar să stai acasă. Țigani București, vă fereați Dumnezeu, de asta nu mergi lumea înainte, nu se mangreală, de asta moară Boscu, Băsescu, să mai aude ăștia. Băi, sparg firma aia, să nu mai... firmă, să mă... Mi-au auzit soția Costel, cred că acum, Doamne, fereați Dumnezeu. Nu aveți ce face, Doamne, vreți să vă spargă cineva, să nu mai știți ce e cu voi? Băi, nu mai faceți de astea, băi, sunteți... Farsa a fost propusă de soția domnului Costel. Nu mai faceți de vă rugăm frumos că... Hai, Doamne, ia pe Doamne, pe cea care nu știu să spunea din vărul, le-a făcut planuri acum, și le spun la acelea, ce le spun la astea care le-am anunțat că mergem în străinătate, ce fac? Păi da, nu vă e mai mult de soție? Adică ce o să-i spuneți la soție? Și la soție, dar și la alea ce fac? Soție, mă zic că eram beat. Cum? Îi zic că eram beat și m-o lua valul și să mă ierți, ca să-i dau, auzi lumea cum cu gagici. Dar de altă dată trebuie să spuneți că sunteți și sunteți și de unde faceți parte, că nu-i frumos așa. Nu era de gagici, tare bine mai era. Doamne, cine vine? Vine nevastă.